Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru luna mai 2026, așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus, sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți aici, care mă urmăriți, mă sprijiniți prin intermediul comentariilor frumoase, prin gesturile voastre de apreciere și prin gândurile voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, cei care sunteți poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la sfârșitul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut felul în care eu execut aceste lecturi, nu ezitați, dragilor, abonați-vă. În felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile mele. Iar dacă activați acel clopoțel, chiar puteți primi notificări atunci când fac publicații noi. Desigur, sunt importante și like-urile și mai nou ultima unealtă adusă de către YouTube, acel hype, care este important pentru orice creator de conținut, implicit și pentru mine, iar eu pentru toate aceste lucruri minunate vă mulțumesc anticipat. Și acum, dragii mei, haideți să vedem cum o să fie această lună a florilor. Luna mai, în general, luna mai să știți că vine cu trei tipuri de energie. Avem o energie de apă prin luna plină în Scorpion, chiar pe 1 mai. Avem energie de pământ prin luna nouă de pe 16 mai în Taur și avem și o energie de foc prin a doua lună plină în Săgetător pe 31 mai. Un fenomen destul de rar întâlnit ca într-o lună calendaristică să avem parte de 2 luni pline. Cea de-a doua lună plină de la sfârșitul lui mai se mai numește și luna albastră și să știți că asta nu este un lucru de neluat în seamă. De ce? Pentru că energiile sunt mult mai intense. Începutul de lună mai pentru toată lumea este o energie care poate aduce, mai ales pentru cei care aveți și un ascendent în zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion, cu atât mai mult, sunteți mai emotivi, și când spun emoții puternice, mă refer atât la partea asta bună, da? Să simți că vrei să iubești mai mult, dar de alminteri vorbim și de o energie intensă chiar și pe partea opusă, cu stări mai accentuate de nervozitate, cu o manifestare un pic mai intensă. De ce? Pentru că pot apărea situații care să scoată la suprafață, poate adevăruri ascunse, poate informații pe care nu le-ați știut. Așa că începutul de lună mai este unul destul de intens. Jumătatea lui mai, prin această lună nouă în Taur, începe să vină un pic de liniște. Începe să vină acea dorință ca lucrurile să fie mai stabile, decizii și alegeri mai calculate. Cumva se domolește această energie a Scorpionului și apare energia unei alte zodii de pământ, la fel ca și voi, mai terenală. Sfârșitul lui mai vine, desigur, cu o energie de foc, de expansiune și, de fapt, o energie care ne poate ajuta să pur și simplu să avem mai multă încredere în noi, să spunem lucrurilor pe nume și să vedem cu mai multă claritate de ce s-au întâmplat anumite lucruri, încotro trebuie să ne îndreptăm, da? Apare acea senzație că în sfârșit, după toată nebunia asta și după toată furtuna asta, începem să vedem și noi o luminiță acolo la capătul tunelului. Bun, în ceea ce vă privește strict pe voi, dragilor din Capricorn, este o lună relativ mai ușoară, să spunem așa. Sunteți mai atenți pe plăcerile proprii, sunteți foarte creativi. Dacă vorbim de muncă, de bani, să știți că lucrurile, per general așa, sunt destul de stabile, nu apar schimbări semnificative.
decât pe aici pe acolo. Dacă vorbim de relații, pentru cei care vă aflați în relație, apare necesitatea, cel puțin din partea voastră, de o mai bună apropiere unul față de celălalt, sau pur și simplu apare dorința voastră de a vă relaxa un pic mai mult. Sau ca tensiunile, dacă ele există în relația voastră, să se relaxeze un pic. E ca și cum ai spune, am cam obosit. Aș vrea să... Deci nu apar, cum să spun eu, lucruri semnificative, dar există această dorință de, pur și simplu, de a vă odihni. Dacă vorbim de cei care sunteți singurei, la voi să știți că apar șanse de conexiuni și chiar la un nivel destul de romantic. Da? Șanse de a vorbi, de a comunica, de flirt și chiar de un început romantic. Așa că zic că nu e rău deloc. Prima săptămână, începând cu 4 mai, da, când avem prima săptămână întreagă din mai, vine cu o dorință care îți va fi, cum să spun eu, îndeplinită. Da? O dorință care devine realitate sau cel puțin are deja factorii inițial de a se împlini. Cea de-a doua săptămână din mai avem buzduganul, cineva care va încerca să vă oblige sau să vă îndemne să faceți ceva împotriva voinței voastre. Și aici probabil că va trebui să fiți un pic atenți. Poate să fie mare atenție pe orice domeniu al vieții, fie el profesional, financiar sau sentimental. Există cineva aici care ori la muncă, ori ceva legat de bani, ori chiar în dragoste, da? Să încerce să vă manipuleze practic, ca voi să faceți ceva împotriva voinței voastre. Nu știu dacă are legătură sau nu, dar avem o energie masculină care va avea o anumită importanță sau cu care voi veți avea o situație importantă de deslușit. Este cineva care poate să aibă tenul mai închis la culoare sau părul să fie mai închis la culoare. Nu știu, posibil să aibă și un pic de barbă, dar cert este că fața este oarecum deschisă în sensul că nu are decât foarte puțin în zona bărbiei. Posibil, dacă nu vorbim efectiv de un personaj cu părul sau tenul mai închis brunet. Cea de-a 4-a săptămână din mai se pare că este momentul în care voi trebuie să ieșiți dintr-o situație care parcă nu mai își găsește soluția. Da, s-a consumat o situație în care nu vă mai regăsiți și se pare că e momentul oportun să o faceți, să ieșiți din această situație. Înainte de a pune, uite că era să uit, înainte de a pune tarotul, haideți să vedem care este energia generală a voastră, dragilor, din Capricorn în luna mai. Care este energia generală pentru dragii mei din Capricorn? Foarte interesant. Avem așa. Numărul 4 sau 40, care poate să vă spună ceva sau să aibă un anumit simbolism. Ce ne spune această energie? Pentru unii dintre voi această energie îmi vorbește de ceva legat de luna lui decembrie. Posibil. Arată o finalizare, dar în același timp și o înțelegere mai profundă
anumitor lucruri din viața voastră. Voi, pe de altă parte, ceea ce poate voi vă doriți, o încheiere în liniște cu preluarea acelor învățăminte în urma unor acțiuni. Poate că unii dintre voi chiar aveți tendința asta să vă izolați sau pur și simplu să vă închideți în voi, dar în același timp avem și această energie de creștere constructivă. Avem de asemenea numărul 1, numărul 3, numărul 4 sau numărul 13, care îmi vorbește de ceea ce voi vă doriți, de ceea ce voi vreți. Se pare că toate deciziile voastre, știți cum e, într-adevăr apare starea asta, vreau să mă odihnesc, vreau să se termine, vreau să se încheie ceva, dar nu este de ajuns decât să vă doriți, să vreți, ci trebuie și acțiune. Da? Știți cum e, că cele mai bune planuri sunt acelea care nu rămân doar pe hârtie, ci care încep chiar să se și vadă. Trebuie să aveți, probabil veți avea această energie, această voință, acest curaj să faceți acele schimbări necesare în viața voastră, din câte văd eu aici. Și în felul acesta să încheiați o situație care poate să dureze de undeva de prin decembrie sau pur și simplu să ieșiți din această zonă, dintr-o zonă înghețată, dintr-o zonă rece, care parcă nu vă mai împlinește. Acum, mergem la tarot și să vedem ce are de spus tarotul pentru voi, dragilor din Capricorn, în luna mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Acum, de ce să vă spun? Voi, oricum, prin natura energiei voastre cardinale, voi luați inițiativa atunci când chiar sunt necesare anumite schimbări importante. Și că e posibil ca această lună să fie una din acele momente. Haideți să vedem. Echilibru. Dragilor, să știți că pe partea asta a muncii, pe partea muncii ar spune că mare grijă cu discuții în contradictoriu cu vreun șef, cu vreun, nu știu, cu cineva care e mai superior un pic decât voi. Legate poate de voi, o să încercați să fiți cât mai amiabil posibil, cu temperanța aici, cu moderația. Nu știu dacă zodia Săgetător vă spune ceva, dar moderația vine cu această idee de a lucra bine în echipă, de a încerca să vă găsiți un echilibru, chiar dacă veți avea idei diferite, să spunem așa, păreri diferite. Totuși, aveți această energie, cu atât mai mult cei care aveți poate și vreun ascendent în Săgetător, dat fiind că avem și o lună plină în Săgetător, în luna mai, dar în general așa veți încerca să vă spuneți și voi punctul de vedere, să-l ascultați și pe celălalt, da? Chiar dacă, așa cum am mai spus, opiniile, părerile, ideile sunt diferite, aveți această energie de a media, să spunem, anumite conflicte care pot apărea în domeniul ăsta al muncii. Nu știu, poate să fie conflicte între colegi, da? Sunteți parcă mai răbdători și unii dintre voi ar spune că trebuie să aveți un pic de grijă, totuși, să nu amânați decizii importante în încercarea voastră de a mulțumi pe restul și poate de a evita
anumite confruntări care chiar ar fi poate necesare. Și asta numai din dorința de a păstra o anumită pace. Dar din câte văd eu aici cu treiul ăsta de spade, chiar dacă o să fiți așa un pic dezamăgiți, da, sau poate că, nu știu, o colaborare, parcă vedeți voi că nu merge așa cum v-ați fi așteptat voi, că vă dezamăgește un coleg sau vreun șef, da? Sau că vreun proiect pe care voi l-ați început parcă nu merge așa cum v-ați fi așteptat voi, totuși să știți că, bine, mai putem vorbi și de o lipsă de sprijin care vă poate dezamăgi. Dar cu treiul de bâte aici, lucrurile cumva, adică treceți destul de bine peste aceste mici inconveniente. De ce? Pentru că acest trei de bâte îmi vorbește totuși de rezultate vizibile. Rezultate vizibile, voi vă dați exact seama, domne, ce funcționează, unde trebuie să mai fac ceva pentru a merge mai departe. Și chiar aș spune că, de asta spun că de multe ori, unele discuții în contradictoriu, dacă sunt bine așezate, dacă sunt bine argumentate, pe voi chiar vă poate ajuta. Dar nu trebuie să ne ferim de orice discuție în contradictoriu doar din dorința, stai să fie liniște, stai să nu enervezi, Dacă este bine argumentată și există un schimb de opinii, chiar diferite să fie, într-o manieră cât mai calmă, cât mai diplomatică, vouă chiar poate să vă aducă niște colaborări tare bune, care să vă permită cumva să obțineți poate un profit mai mare sau să vă aducă un parteneriat care să vă ajute să creșteți, să vă extindeți. Da? Mergem mai departe. Bun, pe partea bănuților avem justiția, zodia balanță, un 7 de bâte și o regină de spade. Zodii de aer, să știți, dacă aici avem balanță, aici putem avea atât balanță cât și vărsător sau gemeni. Ce este foarte interesant pe partea asta a banilor, a spune că cei care aveți poate și un ascendent în zodii de aer, gemeni, balanță, vărsător, cu atât mai mult, dar per general așa, veți ști să gestionați destul de bine și într-un mod cât mai inteligent finanțele în această lună. Este adevărat, avem un 7 de bâte, apare o mică situație posibil financiară care te va face să-ți protejezi un pic bănuții resursele tale, da? Și o situație care te face să fii un pic mai atentă la cheltuieli. Poate că veți trece și printr-o negociere financiară, poate vis-a-vis de un contract sau pur și simplu încercați să vă mențineți pe linia de plutire. Trebuie să vă spun că atât justiția cât și regina de spade mie îmi vorbește de un echilibru și de căutarea lui. După cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, partea asta atât a muncii cât și a banilor este cam stabilă, nu se întrevăd schimbări foarte mari. Justiția la rândul ei îmi vorbește despre o gestionare, cum am mai spus, foarte responsabilă. Veți reuși să vă plătiți poate datoriile la timp, veți încerca să vă respectați acele contracte pe care unii dintre voi le aveți, analiza foarte atentă a ceea ce cheltuiți, a ceea ce banii care vă intră, care se cheltuie în casă, este una foarte, foarte bună și chiar dacă poate trebuie să luați decizii financiare, ele vor fi luate, cum să spun eu, într-o manieră cât mai corectă, cât mai bine gândită, bazată pe logică și nu pe impuls. Sunteți pe o poziție totuși bună din punct de vedere financiar și gestionarea bănuților se pare că nu va duce probleme mari pe acest plan. Haideți să vedem cu dragostea cum stați pe
pentru cei care sunteți într-o relație, sunteți într-un cuplu. Dragilor, aici avem un 8 de spade. Și avem o zodie de foc. Berbec, leu, săgetător, cum de-al minter avem și un arcan major, judecata. Dragii mei, dragi, eu aș zice că este o perioadă în care relația poate trece, are șansa să treacă printr-o perioadă de mai multă claritate. Chiar puteți avea discuții foarte sincere sau unul dintre voi chiar își poate asuma anumite greșeli. Dar cert este că ambii parteneri, cel puțin asta ar trebui, asta îmi spune această carte, judecata, să-și dea seama de fapt ce este important pentru viitorul cuplului vostru, pentru viitorul relației voastre. Dacă pot apărea, de exemplu, reproșuri, pot apărea ceva din trecut, da? Și mai ales dacă unul dintre voi pur și simplu refuză o anumită schimbare, atunci relația, trebuie să vă spun că va stagna. Adică nu veți reuși să vă rezolvați acele probleme care persistă poate de ceva timp. Acum, luna mai pentru voi, dragilor, vă scoate un pic din acest 8 de spade, un 8 de spade care vine și spune că există o anumită teamă, există o anumită tensiune care împiedică, practic, ca relația voastră să progreseze. De ce se întâmplă acest lucru? Poate pentru că unul dintre voi nu vorbește despre problemele reale din relația voastră. Altul poate se simte blocat în relația în sine și ezită poate să ia o anumită decizie. Apare acea, cum să zic eu, izolare emoțională, neînțelegere și o tăcere surdă în cuplu, o tăcere care nu face deloc bine cuplului, așa că pot exista într-adevăr reproșuri, discuții, doar că cu această regină de bâte, unul dintre voi va avea o energie sau o atitudine mai de foc, așa, și chiar va acționa la un moment dat în această lună și poate își va impune într-un fel sau altul o anumită autoritate, o anumită posesivitate și acum va depinde foarte mult de ideea asta, dacă depinde foarte mult atât de voi cât și de celălalt. Dacă se va lămuri odată pentru totdeauna această situație care tot persistă și care tot revine, posibil să nu fie prima oară când revine în viața voastră, pentru a fi rezolvată. Există ceva aici care trebuie rezolvat indiferent cum. Ori e albă, ori e neagră. Și unul dintre voi va lua atitudine, chiar va acționa. Mergem mai departe. Cei care sunteți singurei voi, dragilor, aici avem arcanul vostru, un 2 de monede și un 4 de monede. Dragii mei dragi, ce avem noi aici? Avem o situație în care voi puteți fi atrași în niște relații destul de intense, dar pe cât de intense, pe atât de complicate. De ce? Pentru că, nu știu, pot exista să fie nu doar o ofertă, să fie, de exemplu, două cel puțin. Dar una poate să fie misterioasă, o relație mai misterioasă, care va atrage, da? Cealaltă poate să vină cu complicații, da?
Adică cumva există această tendință de a fi atras de ce este complicat. Sau poate că unii dintre voi sunteți într-o perioadă în care căutați mai mult acele plăceri rapide care să nu implice partea asta emoțională la modul real. Tocmai de aceea va trebui la un moment dat să faceți o alegere, pentru că a juca pe două fronturi, cel puțin pe două fronturi, se pare că nu va fi atât de ușor cu acest doi de monede. Și asta înseamnă că dacă va apărea o alegere între două persoane sau două oportunități de relații, persoanele se pare că e posibil să fie diferite. Poate că una dintre aceste persoane sau una din aceste oportunități să fie chiar în faza de prietenie, dar cu o posibilă schimbare a acestei prietenii în ceva mai mult. Cert este cu 4 de monede pe care îl avem aici, că voi veți fi, ca să zic așa, mult mai precauți și mult mai atenți pe cine permiteți în viața voastră. Și veți prefera totuși acele persoane care sunt responsabile, care sunt serioase. Bine ar fi să nu fiți prea defensivi și totuși chiar să refuzați ambele oportunități, pentru că chiar puteți pierde niște momente frumoase. Dar cumva trebuie să ieșiți din această zonă. Ne împrăștiem pe 15.000 de locuri și stai să vezi că eu de fapt nu prea vreau să mă implic emoțional. Probabil că o veți face, dar important pentru voi în momentul în care veți face o alegere va fi ca persoana respectivă, relația respectivă, să aibă în primul și în primul rând stabilitate financiară, să aibă să fie responsabilă, să fie serioasă, pentru că voi chiar vreți în primul și în primul rând să vă protejați ce este al vostru și să vă asigurați că o relație viitoare trebuie să fie sigură. Este și o protecție a inimii, aș spune. Este și o protecție a inimii, dar eu zic că veți ieși din aceste situații nu tocmai plăcute în care poate unii dintre voi vă aflați. Dar asta depinde de voi. Așa cum îmi place să o spun, tarotul nu obligă. Tarotul arată niște energii pe care, desigur, în funcție de acțiunile noastre, de modul în care gândim, aceste energii se pot schimba în marelor parte. Haideți să vedem care e mesajul Universului pentru voi, dragilor din Capricorn. Un mesaj, hopa, hopa, hopa. Ce interesant și cât de scurt și atât de elocvent. Dacă nu se întâmplă ceva chiar în acest moment, asta nu înseamnă că nu se va întâmpla niciodată. Timpul divin este în joc, așa că ai răbdare și încredere în tot acest proces. Atât de simplu, atât de elocvent. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi pentru această lună mai, cel puțin în linii mari, în linii generale. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost aproape și desigur vă doresc o lună a florilor cât mai frumoasă, cât mai plină de surprize plăcute și de ceea ce voi vă doriți. Așa că, încă o dată, mulțumiri pentru prezența voastră la această lectură, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni, din partea mea numai bine și desigur nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați ca iubirea, pacea, liniștea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.